Salutare și bine v-am găsit la un nou video de League of Legends. Bă, un video, o să fiți surprinși ce mă joc astăzi. Mă joc niște Kog'Maw mid cu Ghost și Cleanse. Faimosul Ghost și Cleanse. Bă, băiți, am niște videoclipuri în perioada următoare insane care vor urma pe canal. Dar, până atunci, nu uitați să dați voi un like la video-ul ăsta, pentru că știu că n-ai dat like, că frate, dai și tu un like acum, te pup, că se duce algoritmul departe dacă dai și tu un like acum. Mă promovează YouTube-ul, TikTok-ul, toate mai departe, știi tu, nu vă interesează, băieți. Dați numai like acolo, vă pup din toată inima, știți voi. Și nu uitați că suntem live în fiecare seară de la ora 6 pe YouTube, așa că vă așteptăm tot pe canalul ăsta, pe Ololoi și pe YouTube. Vă așteptăm pe live fiecare seară de la ora 6, după cum am zis. De fapt, astăzi e vineri, nu știu sigur dacă se mai produce streamul, pentru că știți foarte bine că vineri este ziua liberă în general. Acum, nu promit nimic. Bă, sunt foarte curios ce face băiatul ăsta cu Lissandra, că s-a băgat pe mine foarte interesant în timp ce am Lethal Tempo. Și și-a dat flash-ul, văd că. Opa, a venit Karthus pe mid, Lissandra fără flash. Ok. N-a nimerit Q-ul ăla, nu-mi vine să cred. Bă, Karthus, bă, chiar așa, bă. Fără flash. Văd că rămâne. Ok, șansele să-mi iau gank aici de la Briar, care o să-mi dea point and click stun, sunt imense. Nu cred că pot să o mor pentru că are E-ul. Nu știu dacă să-mi pun punct în E sau nu. Aia e... o să-mi dau ghost aici. Dacă vine băiatul ăsta... Okay. Ok, luăm și noi double kill-ul aici, bine rău. Stați puțin că m-am concentrat puțin mai mult pe play. Bravo, avem double kill. Bine rău, la minutul 3 double kill direct, zici că m-am vorbit cu băieții ăștia să mor. A început bine rău, mamă, asta așteptam. Așteptam să înceapă odată un match din ăsta, să înceapă așa, frate. Așa trebuie să înceapă un match. Bă, mă gândeam ce build să-mi fac match-ul ăsta, pentru că e destul de crazy meciul ăsta, pentru că 100% o să mă nimerească băieții. Și m-am gândit așa, bă, o să mă duc, fiți atenți, știu că arată crazy, o să mă duc BF Sword First Item pe Kog'Maw. O să înțelegeți în curând build-ul ăsta. Ce oră e? E 8 dimineața, acum s-a dus lumea la școală și suntem și live pe TikTok, cum știți foarte bine. Când mai filmez eu dimineața videoclipurile, mai suntem și live pe TikTok. Bam, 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 am primit 4000 de notificări. Mă rog, ideea e așa. O să mă duc BF Sword pentru că mergem în Terminus. Ce e Terminusul? Bă, un item foarte bun. Dar v-aș explica de ce mă duc Terminus meciul ăsta. Bă, mi-am luat E-ul, nu știu dacă e... Bă, e ok E-ul, bă, pe Kog'Maw. Nu e chiar cea mai inutilă abilitate. Putem să luăm. Râu nu o să-mi pun punct în el, pentru că n-are rost să-mi pun punct în el. Deci, fapt, dacă mi-au Gwyn, să-mi dă puțin AP, să zici că poate dai niște damage cu râu. Bă, sincer nu mi se pare așa worth, pentru că, ca să înțelegeți, Q pe Kog'Maw îți dă attack speed când îl maxezi și mi se pare mult mai worth să maxezi Q înainte la R. Pentru că oricum nu o să joc după R și ca să nimeresc R și sunt prea multe butoane de apăsat în cazul în care ai mult prea mult attack speed pe Kog'Maw. Bă, având în vedere că mă joc Ghost, Cleanse, Kog'Maw, e de așteptat să trolez. Mamă, cât de mici dau, nu știu dacă ați... Bă, i-am dat Q și 2 hituri, nu? 3 hituri, i-am dat 4 hituri, uite. Da, cam mult damage, mai ales că avem și red buff, vă dați seama, uite, mai dau niște poke cu E-ul. Bă, fiecare damage contează aici. Mie să nu vină Zac pe mid, că dacă îmi vine Zac, chiar n-am ce să fac în momentul de față. Aș putea să-i dau un dive la asta, dacă... Bă, Hail of Blades cred că era o rună mai bună. Ia uite, un hit acolo. Un hit aici, încă un hit aici, nici nu o să-mi dau cleanse la asta. Puteam să-mi dau cleanse și poate făceam double kill. Acum, nu știu ce să zic. Pasiva de Kog'Maw și-a luat buff imens, gen dă atât de mult damage. Și nu știu dacă scalează cu last stand, că am văzut că lumea și-a last stand pe Kog'Maw. Numai că nu știu dacă scalează cu damage, adică cu true damage. Pentru că tot damage e true damage, știi? Gen, nu ar trebui să scaleze. Mă rog, derby oricum. Să vedem cum merge meciul ăsta. Avem 3 kill-uri momentan, au luat bounty de pe mine, dar nu e problemă. Nu e problema că au luat bounty de pe mine. O să ne facem... Bă, buții, sincer, nu știu dacă îmi fac mercs sau... Mi se fundă nasul, îmi pare rău. Alergiile, vara, alea, primăvara, chestii. Albine, polen, alea, știți voi. Cum îi zice? Nu știu dacă e bine să-mi fac buții de attack speed sau buții de magic resist. Sau buții de armură, ba chiar. Depinde dacă e fidat ăsta cu Twitch sau nu. Hai să vedem dacă furăm și noi niște kill-uri aici. Bă, mi-a furat el kill-ul.
L-am luat noi pe ăsta. Frumos, frumos, frumos. Și mergem înapoi pe mine. Avem 4-1 în momentul de față. Un match, cum să vă zic, exemplar. Dă-l drept exemplar. Bun. Pușesc și eu mid aici. Probabil vă întrebați, a, da, o întrebare foarte bună. De ce mă joc Kog'Maw? Mai ales mid, mă rog. Nu, n-are treabă de ce mă joc mid. Dacă aveam suport, mă jucam Kog'Maw bot, credeți-mă. Dar, din moment ce nu am un suport, o să mă joc Kog'Maw mid, pentru că e jale să mă joc și eu bot cu băieții ăștia. Adică, m-aș supăra pe ăla de pe bot, nu m-aș combina bine cu el, mă înțelegeți? E mai greu cu băieții ăștia. Ia vedeți, două secunde, pușem și noi wave-ul ăsta și aș vrea să-mi dau un recall după ăsta. Nu, cred că se baga lista aici. Avem Terminusul în bază, probabil o să mai vină Briar de 50.000 de ori pe mid. Dar o să vă explic build-ul de astăzi, care o să-mi aducă victoria. Că nu am cum să pierd meciul ăsta. Fac 1 versus 5 la meciul ăsta, gen. Cred că nu înțelegeți că nu am cum să pierd meciul ăsta. Din momentul ăsta, meciul este câștigat, gen. Nu am cum vreodată să pierd meciul ăsta. Decât dacă mi-au buțit atac speed și Twitch se fidează și se duce gen 20-0. Aia ar fi singura variantă prin care eu aș putea să pierd meciul ăsta. Dar în momentul de față n-am cum să pierd meciul ăsta și o să vă și explic de ce. Prima paranteză, înainte să vă explic de ce nu pot să pierd meciul ăsta. Mi-a luat Kog'Maw mid pentru că Kog'Maw, paranteză, are cel mai mare win rate din League of Legends în momentul de față. Kog'Maw are undeva la 55% win rate. De ce? Nu știu. De ce nu și-a nerf? Nu știu. El are cel mai mare win rate. E crazy campionul momentan. E foarte bun, nu știu, și-au luat buff-uri, s-au apucat ăștia să joace Kog'Maw mai bine, s-au gândit la un build, nu știu. Lumea se duce Bork în Guinsoo, ca să știți. Eu meciul ăsta, Bork în Guinsoo în Terminus. Mamă, am jucat prost puțin aici. Eu meciul ăsta am ales... Bă, mi-a luat puțin kill-ul din față, dar ok, m-a salvat, să zicem că m-a salvat. Eu meciul ăsta am ales să mă duc Terminus first item pentru că știu 100% sigur că o să fiu lovit de chestii. Nu am cum să dau dodge la chestii. Dacă aș fi avut script, tot nu aveam. Gen, eu nu știu cum să zic. Mă bazez ca și cum aș fi scripter, mă gândesc. Sunt scripter pe creier, că sunt prea bun. Bă, să-mi iau buțit attack speed sau nu? Bă, e troll dacă mi-au buțit attack speed și se fidează ăla. Că n-am ce să-mi iau de armură, mă înțelegeți? E prost rău dacă el a fidat și îmi iau Ninja Tabi. Dar e și mai prost să nu-mi iau pentru că toți de la ei sunt AP în afară de... Erau buni și Marks, în afară de Twitch. Și atunci e prost să-mi iau Ninja Tabi, că e aproape inutil în afară de Twitch. Marks erau din nou foarte buni, dar eu cred că e cazul. O să vă arăt exact ce-mi fac. Deci, după cum v-am zis, hai să vă zic și build-ul, că v-am tot ținut cu build-ul, da? Build-ul special de astăzi, care o să vedeți că e insane. O să ne jucăm Terminus în Guinsoo, ca să stacăm mai repede Terminus, Lethal Tempo, mai multe pasive date, care dau... Max HP, deci putem să batem și tanci. Terminus în Guinsoo în Jackshaw. Am vrut neapărat astea 3 iteme foarte repede, pentru că mie că o să-mi iau one shot. Dar văd că m-am fi dat foarte mult. E deja am dat jumătate de viață din 4 hituri. 4 i-am dat, ba chiar. V-am să zic 3, dar i-am dat 4 aparent. Bun, ce face fiecare item? Hai să trecem puțin prin fiecare item foarte, foarte repede, așa, briefly. Avem Terminusul, care îți dă AD și Armor Pen și Magic Pen, alternativ odată la fiecare hit. Adică dacă dai 6 hituri, ai totul stacat. Ai armură, magic resist, armor pen și magic penetration. Dacă dai 6 hituri, ai maxim, gen cum ar veni. Adică și cât armură îți dă? 6 armură și magic resist, adică până la 18. Și pen îți dă 10% pe fiecare... What? Eh? Ok, crazy, avem... Opa, o să vină Briar pe mine. Asta e problema, tocmai de asta am luat itemele astea și am ales să mă duc așa. Și o să vă arăt și runele, ca să înțelegeți că se combină foarte bine și cu runele. Pentru că știu că nu o să pot să dau dodge la chestii de genul, gen E, R de Lissandra, Flash Q de Briar, Zac mai ales, care dă doar un hit și îmi dă stun, dacă dă Q pe altcineva. Înțelegeți ideea. E jale rău de tot, gen meciul ăsta, n-am cum să dau dodge. Uite, la Lux știu, bă, hai că-i dau dodge la Lux, dau un cleanse, dau un ghost, dau alea, bam, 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 știi? Dar, nu pot să fac asta cu toți campionii din joc. De asta am luat și Ghost Cleanse. Mi se pare foarte bun în meciul ăsta, nu mi se pare troll. Mi se pare foarte bun Ghost-ul pentru că o să pot să dau fight-uri mai lungi. Și să dau dodge dacă e mai ușor cu Ghost-ul. Gen, oricum cu Flash-ul nu am la ce să dau dodge. Singurul lucru la care aș putea să dau dodge cu Flash-ul ar fi E de Zac. Dar din nou,
Sau Q Deluxe. Dar din nou, Ghost pentru asta. Ghost. Aia e important. Dau Ghost-ul, frate, nu dau Flash. Mă înțelegi? Și apoi Clansul pentru că au foarte multe stunuri point and click. Au Lissandra stun, au Briar stun și cam atât. Pentru astea două. Și în caz că mă nimerește Q Deluxe. Dar în general o să fie pentru astea două, gen main focus-ul, cum se zice. Nu cred că are rost să dau roam-uri cu Kog'Maw mid. O să mă chinuiesc doar să farmez pe mid. E greu să dau dive pe bot cu Kog'Maw. Avem 110 farm la 11 minute. Avem 10 farm pe minut, o jucăm destul de foarte bine. Doar o să pușez wave aici foarte tare. Twitch are 4-1 în momentul de față. Bă, cam scary Twitch. Dar ideea e că noi o să primim, după cum v-am zis, foarte multă armură din Terminus, pe care o să stacăm foarte repede și v-ați prins voi. Apoi o să avem Gwinsu, care ne ajută să stacăm mai repede Terminusul și din nou să aplicăm de două ori pasiva de pe W. Dau și o doge aici în cazul în care... nu știu dacă o bat pe Briar aici. Am bătut-o pe Briar. Uitați-vă cât armură am. Am 87 armură, doar există 92. Ce? Îmi crește armura, nu înțeleg. Stai, de ce mi-a crescut armura după ce am terminat fight-ul? Ce? Ok, cred că a fost pur și simplu buguit și gen nu s-a pus sau ceva, dar mă rog, ați înțeles ideea. Da. Deci avem Terminusul care ne dă armură, ăsta care ne dă Magic Pen și din nou, din moment ce Kog'Maw dă și AD și AP, pentru că ne ducem și AD și AP, din câte vedeți, adică mă rog, și AD și AP. Kog'Maw dă Magic Damage pe W, care dă o grămadă de damage dacă iau foarte mult HP sau chiar dacă n-au, și apoi campionul e AD în sine, pentru că am item de AD. Deci, e bine rău, campionul ăsta nu are counter, nu poate să-l bați cu tank, nu poți să-l bați cu squishy, pentru că mă duc eu tank. Gen, dacă ești asasin, nu poți să-l bați pentru că mă duc prea tank. Dacă ești tank, nu poți să mă bați pentru că mă duc prea mult damage. Gen, cumva, nu știu, e un campion ăsta, gen, dă damage din nimic, mă înțelegeți? E foarte derby. Îi dau one shot la Zac dacă îl prind, gen. Cam mai ar fi ideea. Eu, în momentul de față, pot să stau și pe loc și să-i bat pe toți. Mă rog, nu chiar, pentru că încă n-am Jack Show, dar după ce am Jack Show, cam așa ar trebui să fie. Jack Show și eventual un Frozen Heart. Frozen Heart Witsend. Cam astea ar fi itemele. Jack Show, Frozen Heart Witsend acolo la final și, băi, over match-ul, gen. N-o să am cum să mor vreodată. Bă, sincer, n-am lifesteal, aia ar fi o problemă. N-aș avea lifesteal. Na, au, cred că e chiar așa derby. Bă, aici s-ar putea să vină Twitch cu Lux cu ăștia pe mid. Aș putea să-mi țin... vine cineva, probabil, dacă vine Lissandra. Cred că da. Aș putea să-mi țin, cum zice, Gwinsu stacat la... în orice moment. Iau și o red-ul ăsta. Să dau pop, hai, mersi. Cum v-am zis, dacă vine Twitch fidat și dă hit-uri pe mine în timp ce eu nu mă pot mișca pentru că mi-au point and click stand de la Briar, e mai greu. E greu să faci asta. Bine, am fost și într-o poziție foarte proastă, nu știam unde e Twitch, era totul gen, știi, ceață în fața mea type shit. Mă rog, o să ne luăm mai multă armură aici. De fapt, mă gândesc ce e mai bun aici. Bă, nu știu exact ce să mă duc aici. Nici nu am apucat să dau hit-uri până când mi-am luat burst-ul ăla. A, mi-am pus punct în ultimată. Pentru că cred că nu mai puteam să pun punct în Q și de-aia mi-am pus în ultimată. Nici nu știu, i-am pus inconștient, gen. Mă rog, avem Gwinsu, avem ăsta. O să mă duc și eu spre Drake să văd dacă... Briar e cam broken, după cum v-am zis. Briar e campionul care avea cel mai mare win rate. Ok. Nu știu dacă vreau să fac dragonul, că mie că vine cu... Bă, nu știu dacă moare. Dacă îi dă dragonul hit, ok? Încă unul, încă unul? 470 când avea 500 HP și le ia... E ok. Mamă, am dat în băiatul ăsta cu Twitch de toate după moarte. E jale. E ok. Bun. Ne terminăm Jack Show. Apoi, Weekend Frozen Heart, ce-o fi? Și... Ei, nu o să mă mai bată Twitch. Dacă mi-au Frozen Heart, nu mai are nicio șansă Twitch-ul ăsta. Păcat că e puțin fidat. Adică, mă rog, e ok că e fidat. N-are nimic, frate. Adică, gen, are 6 kill-uri, eu am 10, cam tot acolo e. Știi, e un fel de bătălie AD carry-ului. AD carry-lor. Am Ezreal AD carry, frate. Ăla nu e AD carry. Ok, n-are nimic. Iau și o cannon ăla rapid. Așa, de... de rușine, mă înțelegeți? Băi, zici, pe bot, nu știu ce fac. Eu să pușez mid-ul. Nu prea are cine să mă moare. O să vină Zac? Cine o să vină? Bă, dacă vine Zac,
Nu știu dacă pot să bat, sincer. Avem aici o ultimată de Ezreal. N-am lifesteal, aia e problema, frate. N-am deloc lifesteal. Încă n-am apăsat asta R până acum. Habar n-am ce face, sincer. Adică nu că habar n-am ce face. N-am văzut așa la față, mă, nu știu eu. Din astea, dau eu R, dau eu alea. Am luat dragonul până la urmă, văd că l-am luat. Nu știu exact ce s-a întâmplat, nu m-am mai uitat la fight. Arătac eu pe... Nu mai zicem, lasă așa. Mă, nu merge AUP. Doamne. Trebuie să-mi termin Jack Show și apoi trebuie să stau cât mai mult în combat. Pentru că, gândiți-vă, că cu cât mai mult stai în combat, cu atât mai mult se stachează, gen... Mă rog, termin soția 6 hituri, adică nu e chiar așa mult, da? Bă, 6 hituri în late game e destul de mult pe orice de carry. Bă, iată ăsta cu Ezreal, cred că e... S-a dus, nu știu ce face, fuge pe mid, face din astea. E bine, mă, e bine, da, are mic, frate, e ok, bro, it's fine. Bun, noi și noi Jack Show și mergem pe bot. Rapid. Ben. După cum v-am zis, Q ne dă 30% attack speed. O grămadă, frate. Doar pasiv, gen. Doar să-l avem ne dă 30% attack speed. Dacă vă uitați rapid și la ce face Q dacă îl nimerești, dă 30% armor pen. Și magic pen. Adică face exact ce face și Terminus-ul. Înainte făcea asta Guinsoul, scuze, am uitat la Guinsoul din memorie de când era mitic. Deci eu dacă nimeresc cu Q, bă, nu știu cum să vă zic, au ăia 60% armor pen și magic resist pen, gen, magic resist shred. E insane. Gen, pe un campion, nu știu, cu 100 magic resist, dar se reduce undeva la 50, pentru că nu reduci 100%, reduci gen, nu se, procentajele nu se adaugă așa. Adică hai să vă arăt aici pe ăsta, uitați-vă puțin la magic resist-ul lui, are 36 magic resist. Are 36 magic resist, Zac, după ce-i nimeresc eu. 36 magic resist, care, din nou, atenție, înainte să ziceți că, bă, nu i-ai redus nu știu cât. Pentru că el avea gen, nu știu cât avea, 50 cât avea. Mă rog. Mai am și Terminusul care îi mai dă încă 30%. Atenție, că nu se vedea pe HP-ul lui, pe bana lui tot. Dar totuși, ai numai 30 magic resist, e deja destul de puțin, adică nu... Stați că luăm și noi aici ăștia. Vreau și eu redul lor. Oare mor dacă iau redul lor? Care șansele să mor dacă încerc să mă duc și eu la redul ăsta? Iar. Uite, vedeți că și Q îi scade. Trebuie să ne uităm la armură. Nu știu cât armură avea. Asta trebuie să vedeți. Că armura am scăzut-o mai mult din moment ce scade la 100. Mă, suntem 120 de persoane pe TikTok. Crazy, bă. TikTok. N-aveți școală, bă. Adevărat, n-aveți școală. Să mor. Bun. Mergem. Bă, Witzen m-aș duce aici. A, ba nu, au și ea de, pardon, am zis că au și... Mă, eu nu m-am gândit la Briar. Mă rog, m-aș duce Witzen aici și în același timp m-aș duce și... Și Frozen Heart, gen, oricare e ok. O să optez pentru... pentru Witzen aici. O să optez pentru Witzen, avem Ghost Cleanse. Probabil dacă mă duc să mă bag cu băieții în momentul de față, o să termine meciul, să fim sinceri. Am 3 iteme... Sunt destul de foarte fidat din moment ce am farmat atât de bine și avem și kill-uri destul de ok. Tot ce trebuie să fac acum ar fi să fug după băieții ăștia. Problema e că n-am lifesteal, aia e cea mai mare problemă. Am triumph, să zici că mi-ar da viață în fight-uri, gen măcar să am puțin sustain acolo, dar... Băieții văd că s-au dus pe top. O să-i las să-i ducă pe top, o să stau la ei în bază. O să vină ei eventual la ei în bază ca să-și protejeze Nexus-ul. Nu? Tu zici că e pe top? Bă, a făcut un kill. O să iau și o turnă aici, între timp. O să-mi dau Ghost-ul, ne dăm Cleanse-ul. Bă! Surprinzător! N-am mers tocmai cum am vrut. Hai să ne uităm puțin la damage. Ok, am avut Ignite, am înțeles. Râde Lisandra, am înțeles. Problema e că mi-am luat... Bine, am dat int maxim, că m-am băgat la ei în turn ca să iau turnul. E ok, că am luat turnul, am luat foarte mult gold de pe turnul ăla. Ei, bă, am avut bounty numai de 150. Deci ne-am luat mult mai mult value. Faptul că am luat turn, plus faptul că am luat... cum zice? Mamă, frate. Gen, vă explic aici puțin cum funcționează, gen. Faptul că eu am luat turnul, e unul la mână, că am luat un obiectiv de pe hartă care mă ajută să le intru mult mai ușor în bază. Și doi la mână, că am luat gold de pe turn, gen... Am luat mult gold de pe turn când ei au luat gold de pe mine, ceea ce e whatever. Eu am 4 iteme, ei au tot un item. Deci ceva fac bine. Ceva fac bine, ceva se leagă aici. Bun,
foarte ciudat că am murit destul de repede, nu o să vă mint, am murit destul de repede. Bine, cel mai mult damage din tot fight-ul ăla ca singură abilitate mi-a dat Ignite-ul, care dă true damage, așa că e cam stupid puțin că m-a bătut din Ignite. Mountain Drake-ul e insane pe build-ul ăsta de Kog'Maw. A, dar runele nu vi le-am arătat, îmi pare rău, mi s-a dus creierul puțin. Avem Conditioning, care ne mărește armura și Magic Resist în funcție de cât mai multă armură și Magic Resist avem. Cu cât mai mult avem, cu atât mai mult ne dă, mă înțelegeți? Și gândiți-vă, stacăm cu Terminus-ul, stacăm cu Jakshu. Toate astea stachează. Dăm doci noi la asta ca să nu vină Lux. Luăm ăla, văd că dă smite băiatul meu de pe jungle. Foarte bine, bravo. Deci gândiți-vă că eu un fighter, gândiți-vă că eu am acum numai 153 cu 168 armură și Magic Resist. Eu un fighter, când încep să și stachez de la Terminus, deci de la Terminus mai primesc încă 24 și de la Jakshu încă 30% la final de tot, care se amplifică cu tot bonusul de la conditioning. Și mă gândeam să-mi iau și chestia dacă ți-ai stun, am sincingul, dacă ți-ai stun să-ți dea armură și Magic Resist, dar am zis că bă, e ok, bă, luăm Overgrowth ca să avem și HP. Pentru că, în general, nu e bine să stachezi un singur status din un singur gen. Mamă, e un videoclip chiar foarte educațional, chiar mi-a zis o grămadă de chestii pe video ăsta, să mor, real. Nu e bine să stachezi gen din același status prea mult. Gen, mai bine ții armură și Magic Resist și apoi și HP, știi? Că dacă ai dintr-unul singur, gen, dacă ai, uite, de exemplu, te duci Hardsteel Titanic și ai numai HP, da, o să ai foarte mult HP, doar că dacă vine unul cu un borc, îți dă one shot. În același timp, dacă ai foarte multă armură și Magic Resist, vine unul care doar își ia Magic Pen, Armor Pen, n-am, e foarte tragic că nu am aici, nu am W-ul. O să îl omor, mă mir că l-a luat... Cardus. O să-l omor, dar ai, n-am ce să fac. Nu mai știu exact care era ideea, o să revenim la el. Continuăm aici. Avem și Warden's Mail-ul acum, care face parte din Frozen Heart. O să ne terminăm și Frozen Heart-ul, care, paranteză pentru cine nu știe, din nou, facem totul, facem guide pentru toată lumea, pentru cine nu știe itemele, e perfect, învățați itemele aici. Ne dă, le reduce attack speed-ul la inamici, atenție, ceea ce e foarte bun pentru Twitch Briar, care se bazează pe attack speed. Aici se duc probabil toți la baron. Aș vrea să vină Karthus să... Op. Nu s-a baron, ba da. Ok. Aici am stachez. Uite, gata, acum e câștigat fight-ul. Pentru că mi-am stacat... După cum v-am zis, mi-am stacat... Uitați-vă, am 267 armură. Hello. Asta e așa. Să-mi vină Twitch aici. Îi dau one shot. Nu mai am W, aia e problema. Ei, ce mai mare. Nu, m-am omorât. A, ce trolez să mor. Am trolat maxim că n-am mâinile. E greu, mă, cu ultimata asta. De-aia nu i-am pus punct în ea, mă. Vedeți că trolez dacă am ultimata. Nu, e bine, mă. Las-o acolo să nu mai existe ultimata asta. Dar avem full build. Atenție, acum începe distracția. Pe mid. Bă, n-am terminat cu Frozen Heart-ul. Frozen Heart-ul le reduce și damage-ul pe hit-uri care scadează cu HP. Mă rog, nu e foarte relevantă chestia asta, adică reduc 14 damage pe hit. Dacă e un campion care dă foarte repede attacks, gen care are extrem de mult attack speed. Da, crazy. Dar nu avem niciun campion cu extrem de mult attack speed în echipa dinamică. Au ceva, dar nu prea. Dau deja mai mult magic damage pe hit-uri decât dau AD. Când eu am build de AD. Dar gândiți-vă puțin că am ajung la 300 armură în momentul de față cu Kog'Maw. Ajung la 300 armură, undeva la 250 Magic Resist în fight-uri. Foarte ciudat că mor. Aia mi se pare ciudat. Cum mor? Sincer, chiar îs uimit că am murit vreodată în meciul ăsta. Mă rog, nu vreodată, dar gen în ultimele fight-uri. Mi se pare ciudat că am murit. Bine, am farmat foarte mult, da, cred că v-am plictisit puțin cu farmul, dar chiar s-a farmat destul de bine meciul ăsta, s-a dus unde trebuie, s-a pușat ce trebuie, am pus foarte mult pressure pe hartă unde o trebuit, când o trebuit, ca să-mi câștige echipa. Uite, de exemplu, acum echipa mea se bate pe mid, eu pot să pușez botul aici, ar fi cea mai bună alegere, cred că. Ne mergem și noi la dragon, că vreau dragonul, neapărat. Hai, trebuie să-ți arunc niște râuri aici, să nu ți le alux. Bun. Bă, aici o să-mi iau foarte multe stun-uri, dar uitați-vă la armura mea, armura și Magic Resist-ul, rapid. Puneți mouse-ul, puneți ochii, puneți ochișorii, armura și Magic Resist-ul. Îi dau un Q la ăsta ca să-i dau mai repede. 323, 250 Magic Resist. Mai arunc niște râuri aici, că avem range, de ce nu? Ia, mă, și tu eu ăsta, ia, mai aur. Am cam mult range pe râu, voi ce ziceți? Mi-a dat speed? Nu mi-a dat mie speed. Psst.
Bun. Mai dau și un rând aici. Twitch văd că să se activeze aici, dar din nou, uitați-vă la armura mea, nu cred că e cazul să ne îngrijorăm. Avem 300 armură. Văd că armura de pe Terminus se pune puțin mai târziu decât... decât... sau nu știu, e buguit? E buguit? Nu-mi dau seama. Bă, nu cred că merită Elixir of Iron, chiar dacă îți dă tenacity. Ba, hai să încercăm, că îți dă tenacity, încercăm și noi un Elixir of Iron. Nu știu dacă e buguit sau ceva, că ați văzut și în Early Gen. Terminusul ți-l dă, îți dă armura și Magic Resistul mult mai târziu. Ce? Foarte ciudat. Mă rog. Încercăm. Vedem. N-are nimic, frate, vedem. Bun. Dăm 6% din max HP pe hit cu W activ. Atenție, care se dublează cu Guinsoul, pentru că Guinsoul te face să dai de mai mult, gen mai multe din astea hituri din alea, știți voi. Am urât-o eu acolo, așa la flash după ce mi-a zburat hitul. Ezreal a ajutat heal la nimic. Aici trebuie să fiu foarte atent din nou. Îmi trebuie W-ul ca să pot să joc. Dacă nu am W-ul, am attack range mai mic, damage 0, pentru că tot build-ul meu. Uite, aici pot să-i bat pe toți. De exemplu. Aici îi bat pe toți lejer. Uite, nu-mi dă damage Twitch, vedeți? Acum nu mai îmi dă damage Twitch. Ați văzut? O să-mi dau și cleanse-ul așa la Sunky. Văd că și la Flash, Flash în E. Și am cam bătut pe toată lumea. E overmatch-ul. Gen, ați înțeles ideea? Mi-am făcut item-ul. Bă, trebuia să-mi fac. Gen, dacă aveam Frozen Heart first item, nu mă mai bătea Twitch niciodată. A fost doar unlucky. Eu mi-am luat Witzen și nu m-am mai bătut cu campion care dau magic damage. Aia a fost unlucky. Gen, în sine, foarte unlucky. Că pur și simplu nu am nimerit să mă bat cu Twitch. Că nu am nimerit să mă bat cu ăștia și am nimerit să mă bat cu Twitch. Mai mult. După ce aveam gen... mă înțelegeți? Mamă, vere, m-am împins în Nexus, am înnebunit de supărare. Uitați-vă, are 81 armură, Briar. Îi reduc de la 120 cât are, îi reduc la 80. Și apoi gândiți-vă că mai e încă 30% de la Terminus. Bine, am trola maxim aici, nu mai zicem nimic. Pauză. S-a tras de meciul ăsta, s-a tras de... N-a mai tras nimeni. Bă, o să-mi iau tot Elixir of Iron pentru că îmi dă niște Tenacity. Am 0 Tenacity, de asta mi-au Elixir of Iron. Dacă aș fi avut orice Tenacity în rune, mi-aș fi... sau itere, mi-aș fi luat... cum zicem? Mi-aș fi luat Elixir de... bă, AD, cred că. Nu știu, poate și AP. Bă, sunt bune amândouă, nu. Sunt bune amândouă, pentru că, uite, cu Elixir of Sorcery dai 25... nu are cooldown, nevermind, nu e bun. Avem aici o Briar care sare pe cartusul meu. O să omorâm aici rapid. Problema e că nu mai am W-ul, sincer, dar e ok, bă. Zero damage de la... opa. Da, mă, se pune AD-ul de la Terminus după aia. Nu știu, ciudat, armura. Armura de la Terminus. Nu știu dacă e buguit, dacă gen are delay, gen... în sine nu se pune, că pare că nu se pune, de asta zic. Pare super buguit Terminusul. Mă rog, nașpa că am găsit item buguit în match, dar e ok. Nici nu o să dau burst, nu o să-mi dau W acum, o să aștept să se bată ăștia cu mine ca să-mi dau W după, mă înțelegeți? Uite. Bă, fuge. A, da, băiatul ăsta s-a chinuit să dea end. A zis că nu mai vrea să se distreze. Bă, ăsta o să fie și clipul, mulțumesc frumos că v-ați uitat, vă pup pe toți. Nu uitați, diseară la ora 6 live, băgați un like la clipul ăsta dacă încă n-ați dat. În descriere aveți linkul de la Discord, YouTube, Instagram, toate cele. Dați un follow și acolo, ales un follow pe Insta că nu strică rău. Vă pup și ne auzim mâine dimineața la ora 10 cu un nou clip, cam fiecare dimineață. Pupiți cu clipii și la toată lumea. Ciao!